Cum vine sezonul rece, cum vine toamna, parcă aș vrea să stau mai mult în casă și să stau mai mult în bucătărie și să gătesc tot felul de nebunii pentru familia mea, doar că știți cum e, câtă inspirație să ai, câte rețete să faci. De aceea este bine că avem specialiști printre noi, oameni care fac muncă atât de frumoasă acolo pe canalele lor de YouTube și de aceea trebuie să ne uităm la ei și să ne inspirăm. Și mergem chiar acum în direct, suntem prin Skype cu Abi Blăjan, direct la ea în bucătărie suntem. Bine ai venit, Abi! Vă salut cu mare drag de la mine din bucătărie. Ne place la tine în bucătărie, vrem și noi la tine în bucătărie, este minunat, e foarte frumos și îmi place tare mult aranjamentul acela cu dovlecei. Ești tare inspirată, vezi, despre asta vorbeam, despre creativitate și inspirație în bucătărie. Mulțumesc frumos! Îmi place să creionez tot felul de aranjamente, nu doar cu mâncare, ci și cu altceva. Adică vrei să spui că așa arată la tine, da, în bucătărie, da? Nu ai făcut asta pentru noi. Am făcut-o pentru mine și pentru familia mea. Ia spune-mi ce ai mai pregătit în ultima vreme, cum te pregătești tu pentru toamnă, pentru iarnă, ce minuni se întâmplă la tine în bucătărie? Da, vreau să spun că m-am pregătit destul de bine anul acesta. Mama mea a zis, fă mai mult ca să-mi dai și mie. La fel și sora mea, care trăiește în Spania, mi-a zis, fă mai mult să-mi trimiți și mie, că ăstea de aici din Spania nu au același gust ca legumele și ca tot ceea ce găsim aici la noi în România, mai ales dacă sunt luate de la noi din grădină. Am făcut zacuscă, am făcut gem de prune, am făcut tot felul de ketchup și sosuri. Am făcut acolo cât un pic așa din fiecare. Unele le-am postat pe canalul meu de YouTube, altele, din păcate, nu pot să țin pasul și să postez așa de multe lucruri cum mi-aș dori, însă pe parcurs sper să îmbogățesc acest jurnal culinar al meu de pe YouTube și să ofer celor care ne urmăresc acolo cât mai multe rețete și cât mai multe variații și lucruri frumoase. Dar spune-mi și mie, cum faci zacusca? Sunt două feluri de a o face, cu legumele fierte sau coapte. Tu cum o faci? Eu le-am copt în cuptor anul acesta. Vreau să spun că eu sunt încântată, chiar dacă nu este fix același gust ca acela copt afară pe plită, vânăta și ardeiul. Eu le coc în cuptor la foc foarte mare și atunci imită destul de bine coptul acela afară pe tablă, cum făceau ai noștri legumele. Nouă ne place foarte mult și chiar dacă am mofturi roșii în familie, vreau să vă zic că la zacusca de anul acesta nu a zis nimeni absolut nimic. Toată lumea a fost super mulțumită și încântată și o mănâncă cu mare plăcere. Vreau să știu dacă dulceață ai făcut. Ai pus dulceață acolo în cămară? Da, am pus și dulceață, cât un pic din fiecare așa. De vișine? De vișine, cireșe, de tui. Așa. De nuci ai făcut? Faci dulceață de nuci? Nu am făcut dulceață de nuci, însă o să încerc. Să ne dai și nouă rețeta, pentru că știu că e complicată această dulceață de nuci. Da, este complicată, mai ales că te necrești destul de mult pe mâini sau dacă folosești mănuși și scapi de lucrul ăsta. Știu că făceam treaba asta când eram mici și ne murdăream bine de tot pe mâini. Eu vreau să știu dacă ai vreo rețetă a ta și numai a ta, pe care o faci acum în sezonul rece și știu doar cei de la tine din casă despre existența ei. Da, am ceva. Am pregătit o prăjitură cu gutui. Așa, bun, îmi pare parfumat, așa, gutuile sunt parfumate. Da, este foarte parfumat, mai ales că am folosit din grădina socului noștri. Este o prăjitură foarte fină. Merită să o încercați și voi. Am pus acolo pe YouTube și să vă placă și vouă. Ceva plăcintă de dovleac faci? Mai ales că, uite, mă gândesc că vine acum sfârșitul octombrie, unii marchează Halloween-ul și prin această plăcintă, nu numai prin costumele de Halloween. Mie mi se face întotdeauna poftă de plăcintă cu dovleac în perioada asta anului, exact. În octombrie. Toată lumea iubește plăcinta, facem și plăcintă, și de mere și de dovleac, dar am un strudel deosebit de dovleac, tot la mine pe canalul meu îl găsiți. Dovleac, vai cum sună! Pui și scorțișoară? Vreau să știu. Nu pun scorțișoară la dovleac. La dovleac pun coajă rasă de portocal. Uite, la asta nu m-am gândit. Eu mâncam cu scorțișoară. Nu mai bun. Scorțișoara se potrivește mai bine la mere.
La dovleac se potrivește mai bine aroma de portocală. Mie așa îmi place. Da, sună foarte bine, îți dai seama, eu sunt tentată și îmi place foarte mult să descoper rețete noi, dar la cuptor acolo ce minuni mai faci? Păi, tot felul de minuni. Da. Copiii de fiecare dată cer ceva bun și atunci trebuie de fiecare dată să inventez ceva bun. Și le mai ofer acolo variante, altă dată zic să le fac ceva ce le-am mai făcut. Încercăm tot timpul să facem pe plac celor din jur. Ce ți-au cerut ultima oară să le faci? Poftim? Ce ți-au cerut ultima oară să le pregătești? Ultima dată? Da. Am pregătit săptămâna aceasta un foietaj cu merișor și gem de caise. Foarte, foarte bun. Și cu nucă proaspătă. A ieșit excelent și m-au certat că am făcut prea puțin. Vreau să știu de sărbători, cum te vei pregăti, te-ai gândit în decembrie ce vei face la un meniu dintre acestea de sărbători? Obișnuiești să faci lucruri noi în fiecare an sau să mergi pe aceleași rețete clasice pe care merge toată lumea? Îmi place de fiecare dată să fac și ceva nou, pregătesc și clasicele sarmale și cozonaci, însă îmi place să adaug și altceva pe lângă lucrurile clasice. Și da, am un program destul de încărcat și avem un proiect destul de încărcat. Pregătim rețete foarte multe în perioada aceasta fără gluten. Și sper ca să pot să vin în ajutorul celor care au o alimentație fără gluten, cu cozonaci fără gluten, cu tort fără gluten, cu... Nu vă mai spun cu, vă las să urmăriți pe canalul meu de YouTube ca să nu dezvălui toate secretele aici. Da, tu ai făcut acolo un teasing, ne-ai făcut curioși. Îți dai seama că o să intrăm pe canalul tău de YouTube să ne uităm. Cineva de la tine din familie consumă astfel de alimente fără gluten? Da, soțul meu are intoleranță la gluten și de 4-5 ani de zile nu mai consumă gluten, așa că sunt nevoită să-i prepar și lui ce prepar pentru noi. Și în felul acesta ies rețete clasice de ale noastre, ies foarte bune și fără gluten. Trebuie să ai un pic de imaginație și dorință de a, chiar dacă nu iese din prima, de a nu te da bătut. Să tot încerci, că până la urmă iese. Să știi că am gustat și eu de curiozitate, ți-am spus că sunt foarte curioasă și îmi place să încerc tot felul de lucruri. Am luat niște paste dintre acestea fără gluten, cu linte, mi-aduc aminte, și într-adevăr sunt delicioase și sunt foarte sănătoase. Așa că din când în când, chiar și noi cei care nu avem intoleranță la gluten, putem să încercăm, mai ieșim așa din Să știți că ne prinde foarte, foarte bine. Și copiii mei, care sunt mâncători de restul lucrurilor, să știți că le plac foarte mult rețetele fără gluten. Ba chiar sunt atât de bine făcute, încât nu se simt că sunt fără gluten. Așa este și sunt foarte sănătoase. Merită să încercăm să facem astfel de rețete. Eu vreau să știu, mai spunem de tine, vreau să știu cum ai ajuns să-ți faci acest canal de YouTube și cum a crescut el așa de-a lungul anilor, dacă te-ai așteptat să crească așa frumos. Da, sincer, nu m-am așteptat să crească așa frumos și așa de mult. Uneori mă sperii și mă iau așa de gânduri că sunt atât de mulți oameni care mă urmăresc și mă simt responsabilă față de ei, să le ofer lucruri de calitate. Am început foarte frumos la cererea prietenilor, cu gândul să ofer prietenilor mei și cunoscuților și apropiaților mei lucruri pe care eu le pregătesc în bucătărie și care le-au gustat și au vrut rețetele, însă nu mă așteptam să ajung aici, sincer. Mă bucur foarte mult și sper să mergem mai departe frumos. Câte ore petreci în bucătărie? Cât muncești pe zi pentru aceste videouri pe care le încarci pe YouTube? Muncesc destul de mult, pentru că mai întâi eu îmi creez propria mea rețetă, chiar dacă mă inspir din altă parte, adaug ingredientele care îmi plac mie, care simt eu că mai lipsesc de acolo sau aș vrea eu. Fac destul de multe încercări până când reușesc să vin cu ceva frumos pe YouTube. Petrec zilnic timp în bucătărie. Nu am atât de mult timp pe cât aș vrea, însă câteva ore în fiecare zi stau în bucătărie. Ai anumite cărți de bucate la care ții foarte mult, din care ai învățat rețete. Uite, mă gândesc că pe vremuri nu exista bibliotecă să nu aibă o carte de Sanda Marin în ea.
Da, am cărți bucate în biblioteca mea din bucătărie, în raftul meu de bucătărie cu cărți, însă foarte mult acum mă inspir de pe internet și de la maestri bucătari pe care îi găsesc acolo. Chiar pe cine urmărești din afară? Ce maestri bucătari, așa, pe care să-i cunoaștem și noi? Nu știu, un Jamie Oliver, poate, un șef celebru, așa. Am pe cineva care urmăresc, se numește canalul ei de YouTube Natasha Kitchen. Așa. Este o fată foarte faină care gătește cam tot în stilul meu și m-a prins și pe mine. O urmăresc, îmi place cum gătește, e frumos totul la ea și, nu știu, poate și pentru faptul că noi lucrăm în familie, la fel lucrează și ei tot în familie. Tot 4 membri sunt în familie, au tot o fetiță și un băiat și, nu știu, poate că mă simt așa legată de ea. Păi să-i scrii, și să-i poate și trimiți ce pentru faci și tu. că o cheamă Natasha și pe sora mea o cheamă Natalia. Păi scrie, uite, poate vă cunoașteți, poate faceți schimb de experiențe, de rețete. Mare. Așa. Dar spune-mi, pentru că am observat că videourile tale sunt foarte curate și sunt foarte frumos realizate și ești atentă și la cadru și ești atentă și cum prezinți. Spune-mi dacă te ajută cineva, cum ai învățat să faci asta și cine se ocupă de editare, de imaginea ta? Deci de tot ceea ce nu se vede, de tot ceea ce este în spatele camerei, se ocupă soțul meu, de editare, de înregistrare, de montaj, de absolut tot, de fotografie. Mai îmi bag și eu acolo cât un ochi, mai îmi dau și eu cu câte o părere, însă nu mă pricep, sincer, nu mă pricep, doar să mai zic acolo, aici trebuie mai colorat sau aici mai nu știu cum. Auzi, Abi, dar pe soțul tău când îl arăți? Să vină din spate în față când îl arăți pe soțul tău. Da, să vină. Păi să vină să-l cunoaștem și noi pe omul din umbră, că am mai văzut o mână pe acolo, pe undeva. Eu știu că e prezent acolo. Este rușinos în fața camerei, însă este foarte bucureț și foarte deschis, mult mai deschis decât sunt eu. Eu nu sunt deloc vorbăreață și nu-mi place deloc să vorbesc. Dar vorbesc. Uneori poate prea mult. Ce faci? Nu-i place în fața camerei. Ce face Abi când nu gătește? Când nu gătește, ce pot să zic decât că am transformat casa în școală online. Of, Doamne, așa este. Cum e? Da, cum e să și gătești, să faci lecții, să ai grijă și de copii? Când nu gătesc, sunt copii 100%. Cum te împarți? Din păcate, poftim? Zic, cum te împarți? Cum faci? Și gătești, ai grijă și de copii, faci și cursuri cu ei. Cum faci? Ești super mom. Da. Sunt și profesoară, sunt și medic, sunt de toate și informatician. Chiar dacă nu mă pricep la informatică, astăzi s-au blocat toate pe la școală, totul pe internet. Mami nu merge, mami nu se poate, mami vino, că murim aici. Da, mă ocup de ei foarte mult. Iar acum ei sunt numai acasă și învață doar pe online? S-au închis școlile și la voi acolo? Da, s-au închis școlile la noi un pic mai repede decât ne gândeam și fac numai online. Este destul de greu pentru că petrec foarte mult timp în fața calculatorului, foarte mult timp pe scaun, încep să nu mai aibă stare. Pare rău de zilele astea frumoase care sunt că nu prea apucă o rază de soare să-i vadă. Asta este. Dar oricum voi sunteți norocoși pentru că aveți curte și ei mai pot să iasă, dacă când termină orele, să se mai bucure un pic de aer curat și sunt protejați acolo la voi în curte. N-am înțeles. Mă gândesc că voi sunteți cam rău. De aceea se înțelege puțin cam rău. Sunteți norocoși că aveți curte și se pot bucura copiii de aer curat și de soarele acesta când ne mai încălzește. Sigur. Așa este. Suntem binecuvântați cu o curte și mai ales că stăm lângă pădure, asta e și mai bine. Îți mulțumesc tare mult, Abi, a fost o plăcere să vorbesc cu tine și te aștept, bineînțeles, și data viitoare cu sfaturi și cu rețete delicioase și o să fim cu ochii pe canalul tău de YouTube să vedem ce mai postezi acolo, să-ți furăm rețetele. Mulțumim frumos!